Că clisa cu ouă îmi place. Mă întreabă dacă e bună Mă mortadela. face de nea. Mă foame de nu te văd cum să nu fie bună. Am făcut niște clisă bună cu ouă. V-am mai spus, nu mai criticați. Cu goșar. Nu mai avem bani, nu de asta. Nu mai avem bani și trebuie să mâncăm așa ce avem. Avem și jumări în mașină. O funguță cu jumări. Dar nu vrem, că ne-am săturat de jumări. Și dacă e ceva, mai facem aici un live, primim 2-3 trandafiri, mai mergem 2-3 km. Nu mondial. Când avem ouă și Că noi clisă, suntem învățați la ce șală. Dumnezeu înseamnă că ne iubește. Bate vântul în Franța, ca de obicei. Bate ploaia, Mâncă-te. jaluzele și se aude pic, pic, pic. Băciucăle. Un roșie vrei?